Bună ziua și bine v-am găsit! Așteptăm cu nerăbdare începerea acestui play-off. Practic pentru asta am muncit un sezon întreg. Cea mai importantă parte dintr-un sezon competițional urmează să înceapă. Trebuie să fim pregătiți pentru asta. În ultimele zile, săptămâni, vorbim mult despre acest lucru. Vrem să luăm fiecare meci în parte, să luăm fiecare antrenament în parte, să avem intensitatea și mentalitatea de care e nevoie într-un play-off și să rămânem sănătoși. Asta este din nou foarte important. Nu ne gândim la altceva decât la primul meci cu Craiova de miercuri, în care vrem să jucăm bine și să-l câștigăm, după care vom vedea ce urmează. Următorul meci. Guys, could you please share with us your opinion about the next games? I mean, it's the playoffs, so it's the, I guess, you know, the last part of the season. We just got to come ready. Whoever we playing first is Craiova up next. So it's the first of 10 wins, and we just focus on them and take it one game at a time and try to defend the title, you know, that we had the last 2 years. So it won't be easy, but it's the fun times. Ne gândim să câștigăm fiecare meci pe care îl jucăm. Cam asta este mentalitatea noastră, cam asta a fost și încercăm să fie mentalitatea clubului, indiferent de competiția în care evoluăm, câteodată ne-a ieșit, câteodată nu ne-a ieșit, însă cu siguranță nu ne gândim că câștigăm primul, pierdem al doilea sau ceva de genul. Ne gândim să câștigăm fiecare meci. Asta înseamnă, dacă ne facem treaba, și posibilitatea de a fi un 3-0. Însă nu, repet, nu la asta ne este gândul acum. Gândul ne este doar la primul meci, să evoluăm bine și să câștigăm, să avem mentalitatea și atitudinea corectă. I know probably when G went down, a lot of people might have wrote him off, you know, for not even making the playoffs. So it shows a lot, you know, about their team and their coach. You know, he's a good coach. We played against him quite a few times in my career, even before here. But they're a tough team that's going to come to win. They're not going to come to lay down. And really, it's just about us, though. I mean, whoever we playing is about, you know, the way we approach the game, the right mentality we come with, and whoever's on the floor just giving everything on the defensive end. And then everything else to play yourself out. So we play the right way, you know. We give ourselves a good chance to beat any team here. So that's the focus for sure. You won 3 times this season against Craiova. How do you keep being focused and don't underestimate them because of winning 3 times? I mean, it's the playoffs, like, so you can't underestimate anybody. You know, 8 teams made it, and all 8 think they can win. So, like I said, we take it one game at a time. Us beating them 3 times is kind of irrelevant, you know, to be honest right now, because it's all, everybody's 0-0 now. So, you know, we take game one, focus on that game, and then just keep preparing each game, you know, try to win and then play the best that we can. So the three games against them doesn't really matter, to be honest. I mean, it's definitely not easy, but I know coach didn't put their trust in me, you know, to be an extension of them, to try to motivate the guys and show the guys, you know, the way that we do things here. Of course, this season we've been up and down so much, man, but the focus has always been winning cup, you know, Super Cup title, you know, and now we at that stage. And just for guys to understand that it's not easy to win anywhere, you know, even if you come here in Romania, it's very difficult to win a championship. But we got some guys that's been here, you know, so we kept a lot of, you know, core guys too. So it makes it maybe a little easier to reach some guys that haven't been here, you know, with Stipe, Bircea, Kuti's been here for years, you know, he's been successful and we've all won. So us winning, you know, I guess could rub off on them and get them to understand how important every possession is in the playoffs, every game is. You don't want to give games away if you can't. So, I mean, the experience, you know, can come in. Sigur, va fi un play-off cu surprize din punctul tău de vedere. Nu mă refer doar la parcursul
nici pe aproape să ne gândim la final în acest moment. Evident că pot apărea surprize ca în orice competiție sportivă, pot apărea accidentări, pot apărea zile sau serii proaste, pot apărea o grămadă de lucruri. Focusul nostru, repet, este să ne concentrăm pe jocul nostru în primul rând, nu ne interesează ce alte meciuri vor mai fi, ce surprize pot apărea în alte meciuri, nu ne interesează absolut deloc. Focusul nostru în următoarea perioadă, până la ultimul meci pe care îl vom juca în acest sezon competițional, este acela de a avea mentalitatea corectă și de a juca un basket de calitate și de a ne îndeplini până la urmă obiectivul. Sunt probleme de lot, accidentări? Nu, după foarte mult timp toată lumea e aptă și va trebui să iau o decizie în următoarea perioadă scurtă de a lăsa pe cineva în afara lotului, pentru că toată lumea este aptă și toată lumea este gata de joc. Arel Guzman, cum e? Cum revine? Nu mă întrebați pe cine las, că nu o să vă spun acum. Arel Guzman este ok, el s-a antrenat cu noi, a și jucat în această perioadă de suspendare 2 meciuri în Eurocup. E foarte motivat să-și ajute echipa pentru în următoarea perioadă să-și ajute clubul să-și îndeplinească obiectivul. Arată foarte bine la antrenamente și atitudinea lui este cea corectă. Este extrem de important ca jucătorii și noi ca staff să-i simțim alături și să-i simțim aproape la fiecare meci. Nu trebuie să subestimăm pe nimeni, nu o să ne uităm la Craiova ca la o echipă care e deja învinsă, cu siguranță nu vom face asta, noi asta este mentalitatea corectă. Ce le putem promite suporterilor este că vom avea atitudinea corectă și vom încerca să jucăm un basket de calitate, așa că îi așteptăm într-un număr cât mai mare alături de noi și la aceste două meciuri cu Craiova de miercuri și vineri.